Paști, Paște, Domnul Trugod, cel pomeniat. Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului să ne rugăm. Daniel, arhiepiscopul Bucureștilor, mitropolitul Munteniei și Dobrogei, locțitor al tronului Cezarei Capadociei și patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pentru un alt preasfințitul Părinte Teofan, arhiepiscopul Iașilor și mitropolitul Moldovei și Bucovinei, pentru un alt preasfințitul Părinte Petru, arhiepiscopul Chișinăului și mitropolitul Basarabiei și exarh al Plaiurilor, pentru un alt preasfințitul Pimen, arhiepiscopul Sugevei și Rădăuților, pentru un alt preasfințitul Părinte Ioachim, arhiepiscopul Romanului și Bacăului, pentru preasfințitul Părinte Corneliu, episcopul Hușilor, pentru preasfințitul Părinte Macarie, episcopul Ortodox al Europei de Nord, pentru preasfințitul Părinte Varlam Ploieșteanul, episcop vicar patriarhal, pentru preasfințitul Părinte Calinic Botoșăneanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Iașilor, pentru cinstita preoțime și ceantul Hristos diaconime și pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Poporul român cel binecredincios de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și satelor și pentru armata țării, Domnului să ne rugăm. Domnule, miluiește! Pentru sfântul locașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele și pentru cei ce cu credință locuiesc în ele, Domnului să ne rugăm. Văzduhului, pentru îmbelșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostănesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Domnule,
boteze lucrările ce se săvârșesc la zidirea Catedralei Mântuirii Neamului într-o slava lui Dumnezeu și spre ocrotirea poporului român și cu bună sporire să fie aduse la bun sfârșit cu harul și cu lucrarea preasfântului Duh Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia Domnului să ne rugăm. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pre noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Prea sfântă, curată, prea binecuvântată, slăvită, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții pomenindu-o. Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii preoții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Fecioara Maria, cu toți sfinții să pomenim. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Și cuvântul lor.
Stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu tot Sfinții să o pomeni. Miluiește-ne pe noi! Miluiește-ne și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Multa este
Doamne, mântuiește pe cei bine.
Cercetează via aceasta pe care a sădit-o dreapta ta și o desăvârșește pe ea. Din cer și vezi și cercetează via aceasta pe care a sădit-o dreapta ta și o desăvârșește pe ea. Cercetează via aceasta pe care a sădit-o dreapta ta și o desăvârșește pe ea. Aduceți Domnului Fiul lui Dumnezeu,
aduceți Domnului slavă și cine stă. Înțelepciune din Epistola către Efeseni a Sfântului Apostol Pavel citire. Să luăm aminte. Fraților, Hristos este pacea noastră, El care a făcut din cele două una, surpând peretele din mijloc al despărțiturii, desfințând vrăjmășia în trupul său, legea poruncilor și învățăturilor ei, ca întru sine pe cei doi să-i păzească, să-i zidească într-un singur om nou, și să întemeieze pacea, și să-i împace cu Dumnezeu pe amândoi, uniți într-un trup, prin cruce, omorând prin ea vrăjmășia. Și venind a binevestit, pace vouă celor de departe și pace celor de aproape, că prin El avem și unii și alții apropierea către Tatăl într-un Duh. Deci, dar nu mai sunteți străini și locuitori vremelnici, ci sunteți împreună cetățeni cu sfinții și casnici al lui Dumnezeu, zidiți fiind pe temelia apostolilor și a prorocilor, piatra cea din capul unghiului, fiind însuși Iisus Hristos. Într-un El orice zidire bine alcătuită crește ca să ajungă un locaș sfânt în Domnul, în care voi împreună sunteți zidiți spre a fi locaș al lui Dumnezeu în Duh. Fraților, dacă s-a adeverit cuvântul grăit prin îngeri și orice călcare de poruncă și orice neascultare și a primit dreapta răsplătire, cum vom scăpa noi dacă vom fi nepăsători la astfel de mântuire, care luând o bârșie din propovăduirea Domnului, ne-a fost adeverită de cei ce au ascultat-o? Împreună mărturisim și Dumnezeu cu semne și minuni și cu multe feluri de puteri și cu darurile Duhului Sfânt, împărțite după a sa voință. Pentru că îngerilor a supus Dumnezeu lumea viitoare despre care vorbim, iar cineva a mărturisit undeva zicând, ce este omul că-l pomenești pe el, sau fiul omului că-l cercetezi pe el? L-ai micșorat pe el cu putință față de îngeri, cu mărire și cu cinste l-ai încoronat și l-ai pus peste toate lucrurile mâinilor tale, toate l-ai supus sub picioarele lui. Dar prin faptul că a supus lui toate, că nimic nu i-a lăsat nesupus. Acum însă încă nu vedem cum că toate i-au fost supuse, ci pe cel micșorat cu putință față de îngeri. Pe Iisus îl vedem încununat cu slavă și cu cinste, din pricina morții pe care a suferit-o, astfel că prin harul lui Dumnezeu El a gustat moartea pentru fiecare om.
căci ducând pe mulți fii la mărturie, îi se cădea aceluia pentru care sunt toate și prin care sunt toate, ca să desăvârșească prin pătimire pe începătorul mântuirilor. Pace ție, sfințite cititorule, și Duhului vostru înalt preasfințite stăpâne. Fericite Părinte Patriarh, pe binevestitorul Sfântului Apostol și Evanghelist Matei. Dumnezeu pentru rugăciunile Sfântului Slăvitului și tuturor lăudatului Apostol și Evanghelist Matei, să-ți dea ție celui ce binevestești cuvânt cu putere multă, pe plinirea Evangheliei iubitului său Fiu, Domnul nostru, Iisus Hristos. E mie după cuvântul vostru, prea fericite Părinte Patriarh. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie, cea de la Matei citire. Ție, Doamne, slăvăție. Să luăm aminte. Zisa Domnul pilda aceasta, asemenea este împărăția cerurilor omului care a semănat sămânță bună în țarina sa. Dar pe când oamenii dormeau, a venit vrăjmașul lui, a semănat neghină printre grâu și s-a dus. Iar dacă a crescut paiul și a făcut rod, atunci s-a arătat și neghina. Venind slujitorii stăpânului casei, i-au zis, Doamne, n-ai semănat oare sămânță bună în țarina ta? De unde are neghină? Iar el a răspuns, un om vrăjmaș a făcut aceasta. Slujitorii au zis, voiește să ne ducem și să o privim. El însă a zis, nu ca nu cumva privi neghina să smulgeți odată cu ea și grâul. Lăsați să crească împreună și grâul și neghina până la seceriș, iar la vremea secerișului voi zice secerătorilor, priviți întâi neghina și legați-o în snop ca să o ardem, iar grâul adunați-l în jidnița mea. După aceea, lăsând mulțimile, a venit în casă, iar ucenicii lui s-au apropiat de el zicând, lămurește-ne nouă pilda cu neghina din țarină. El răspunzând le-a zis, cel ce seamănă sămânța cea bună este fiul omului. Țarina este lumea, sămânța cea bună sunt fiii împărăției, iar neghina sunt fiii celui rău. Dușmanul care a semănat-o este diavolul, secerișul este sfârșitul lumii, iar secerătorii sunt îngerii.
Și după cum se alege neghina și se arde în foc, așa va fi la sfârșitul veacului. Trimite va Fiul omului pe îngerii săi care vor culege din împărăția lui toate smintelile și pe cei ce fac fără de legea și vor arunca pe ei în cuptorul cu foc. Acolo va fi plângerea și scrâșnirea dinților. Atunci cei drepți vor străluci ca soarele în împărăția Tatălui lor. Cel ce are